Din profil, lasă. E puțin dezorientat, vorbește cu el însuși. Mă uit la stânga și la dreapta. Ce curba a luat. Da. Ce ruptă-i, mă. Frâna de mână trasă. Dar dai seama că dacă găsim unde stă mergem la el acasă. Ce crezi? Și acum dintr-o prostie să vezi că scoate o sacoșă plină numai cu 500 dintr-un garviu. Mergem la el acasă, fratele. Să vezi cum închidem live-ul și îl futem pe ei. N-auzi. Să nu te în față. Lasă-te așa, zic nici faci. Ia uite. El a gata, se gândește că a găsit-o. Mă uit în sus Pare casa și lui de nu văd camară. bine. Nu văd bine. Uite-l, vorbește. Nu știu, Doamne, ce-i cu mine, ce-i cu mine. Cu mâna în sân mă găsești mereu. Ai nevoie de ajutor, pare rătăcit. Oh, măi, Ești Doamne. Fai, ai și obosit. Nu, și nimic nu, și nimic nu înțeleg. Nu știu, Doamne. Stai să trag așa pe dreapta, Ilie. Nu știu, Doamne, unde sunt și pe ce drumuri am ajuns. Dar mai bine mă așez. S-a așezat la casă. Da, dar s-a așezat la casa lui să moară familia mea. O găsit-o până la urmă. Bravo, băi, le-ai ajuns acasă. Era... Oh, Râieți de mine, dar pe eu sunt de ori aici. Păi unde de stai? 3 ori e aici, nu mai găsești casa. Ai căutat Aradul în toată Timișoara și nu l-ai găsit. Nu, să moară măicuța mea. Cum? Cum se cheamă? Așa au prins, da, mă, cum o cheamă. Dar unde stai, bre? Dar Cum? telefonul ai, Ilie. Dar de unde? Păi unde stai, bre? De ce mai bei? Poate aici este. Să știi că s-au de mare parte. În plus ceva, cred că auzi că Dar asta uliță ui mere. Ulița. Unde mergi? Unde merge ulița? Da, ulița nu știm unde, dar tu unde? Auzi, el e curios de unde merge ulița. Ce întâmplă? Ce Bă, unchiule, păi pe tine te interesează unde merge strada sau unde mergi tu? Na, mă, el vezi? Ajungem, mă, până la urmă. Eu nu mă... Se orientează după Până pomii, ducem după... misiunea ta la final. Știi, mă, știi de ce fac? Da, Elie, noi te susținem în călătoria ta. Spune-le la toți că e provocare, mă, că el știe unde stai. Dar știi, se oprește ștergătorul ăsta, gane. Ce muisti petrele. Ilie! Hai mă că am găsit-o pe a ta. Stai așa puțin ca să se dau la telefon. Nu e aici? Nu. Ia vezi, vorbește cu domnișoara, Ilie, te rog. Ilie, hai puțin. Ilie, spune ei de unde vii, cum te cheamă și unde mergi. Trebuie să dăm așa. Zi, Ilie. Alo, Bună seara! bună. Mă aflu în Timișoara. Ce vânturi te aduce pe meleagurile noastre, domnule? Nu te vă comunică cu el, te rog. De ce să comunic? Râdem de el. Idiotul dracului, suntem de oră cu el, ca și cum încercăm să-l ajutăm. Râdem. Bă, tu dai seama, ne zice să ne duce de Doamne, de scări. Uși, mă. Nu mai suport, mă jur. Bă, da. Ce handicapați. Da, Ilie, stai puțin, vorbește cu domnișoara. Vorbește cu el. Ce? Da, Ilie, vorbește Ce cu să domnișoara. spun? Lasă că îl ține, îl ține. Ai făcut pișul cu mâna aia. Mamă. E beșe. E behe. Ce dudă ai. Zâni, alo. America. Da. Ce mai faci? E bine, tu? Și unde e Timișoara? Râgâie puțin. Da. Unde? În vest. Eu sus. În vest, are dreptate. Dar noi unde suntem? La Polul Nord sau cum? Ce dă din gură. Dacă suntem în vest, să știi că mă găsești. Eu mă duc la Polul Nord, cred că. În est nu e ca în vest. Știi melodia lui Bigi Mafia? Eu? Nu, el. A. O știi, Ilie?
Să uită pe aia dacă Dă și cunoaște. mie încărcătorul, Nu știu. frate. Te rog. Moldovancă. Moldovancă, da. Ești moldovancă? Da, da, chiar da. E moldovancă. Nu știu. Are ochiul format, Ilie. Eu ce-s? Din spate, frate. Poftim? Ce-s eu? Beat. Nu știu ce ești tu. Scuze, Ilie, am greșeală. Poftim? Nu poți să-l înjuri. În pula mea. Da, e atent la telefon. Să știi că te-am găsit. Alin, mi-a spus cineva să-ți spun că te așteaptă Izabela pe live, dar nu știu cine e persoana asta și nici nu știu cine e Izabela. Da, un pula Adică lui pe Ilie. Lasă pe Izabela, că acum suntem într-o misiune de salvare, sau cum îi zice la asta? Suntem Nu, escortă. că mai stăm 7-8 minute și chemăm Te salvamontiști. că altă escortăm, frate. Nici mai tu soluție și Putin te plimbi așa. Sunt Chemăm Mădu. salvamontiști să vină cu San Bernardo. Bine, rachetele aici ca și eu plec cu Ne ele. fără rachete, băi, perciuni de fier. Gata. Ne ameninți cu rachetele într-una. Băi, gata, ajunge. Băi, ăsta cu părul provizoriu. Alo? Dar bagă-ți capul mai înăuntru, că nu te vezi bine, să-ți vadă ochii. Păi noi suntem cu tine, suntem băieți. Poftim? Hai mai Ah, cu aproape. el vorbești. Hai mai aproape. Trebuie... Mai aproape de tine? De telefon, hai. Bagă-ți capul Nu, înăuntru. de tine. M-aș duce, dar de telefon nu. De ce Ucraina nu e să-mi Te auzi ce întreabă lumea, te știi cu Putin? Eu? Nu tu, mă, e... Deci și tu te știi cu Putin. Da, e prietenul meu. Hai, ce grea e viața, Ilie. Foarte. Dar cât ai băut, fratele? Hopa, ce faci, mă? Vai de mine, vai de Da, mine. am scos ochii, ești prost, noroc că aveam cu zurocul. Dar știți unde stă domnul ăsta? Sau gen, în ce sens Nu, vreți să asta ajut? încercăm de... Suntem de oră cu el. Două. Hai să nu exagerăm. Suntem de oră, încercăm să-i găsim... Neailie, nu mai ai fonduri suficiente la genunchi? Păi să-mi Două ore cată jumate, nevastă. Nu, Tu ești liberă? și nevastă, dar mai mult încercăm să scăpăm de tine, să te ducem acasă. Da, eu sunt liberă, dar eu am niște standarde puțin mai înalte. Mamă, ia du-te mai în spate. Da, Cu puțin, alte ai drept. cuvinte, ia dă-te Cât să ai? Are și Da. omul. Neailie, să vedem ce înălțime ai. Eu cât ai? Eu sunt înaltă, să știi, am vreo 1,80. Cât? 1,80. 1,80. Da. Da, dar eu am 1,80 și jumate. Și o jumătate, da. Cu călcâi. E bine, e Ce bine. zici? E bine, e bine. E bine? Da, da. Se poate? E arată în figură cum arăți. Poate îmi Poftim? place. Poate îmi place Arată în mie. figura cum arăți și arată cu fața de când ai intrat pe live. Ce figură ți te arată? Ce figură ți te arată? Asta că știi că ce vorbesc. A, știm. Îmi tot zice cineva să-l duci la poliție, nu înțeleg, tot insistă, mi-a scris Nu, mă, Dorile. cum să-l ducem la poliție? Ascultă. Cine știe până când îl Dacă ține. vrei să mă duci la poliție, vii cu mine. Și poate nu are acte omul, mă. Dacă e din Ucraina, cine știe ce Probabil. are. dar Dar nu- Ai Eu acte? sunt pierdut am. Raul, Nu, mai mă, pe avem ceva bune, de ai băut? acte. Cum? Ai acte, Dar eu, te duc la poliție. Vai, am pierdut. Cine e Nu Izabela? mă Mi duc se la mai poliție, scrie tu mă pe lasă vertaure. Unde? La pupe. Mă sperie. Dar îți place și ție cu noi, nu? Cum să nu? Mâine îți facem cont de TikTok. Da, pula, dacă nu. Săracu. Îmi cer scuze, cred că n-ai auzit-o. Am auzit, îți fac băieții cont de TikTok, o să devii viral, o să fii Cum te șmecher. cheamă? Alo, America. Alexandra mă cheamă. Cum? Alexandra. Și după Asta e serviciu? moldovenește sau românește? Cum adică? Pe Alexandra e rusașe, mă. Cum grești? Ce tare o luat. Românește, cum îmi spune? Cum grești? Cum ar veni? Cum grești? Româncă, moldoveancă de aici, de la noi din țară, nu? Gen, sunt din Băi, Moldova. care Dar Brăila, Galați. ce? Nu Brăila. ce, poftim, că ești mai bătrân. Da, mă, ești pula morții, vei să-mi bag. Shots Aia fired. fac, mă, facerea asta, Ilie. Nu ce, poftim că mai bătrân ca tine. Ți-am zis mai înainte. Dacă vrei, hai, scrie acolo Cerbani Chelie și mă găsești pe Facebook. Ai și Facebook. Da, și Eu? întrebuci. Acolo arată locația. Hai, el. Eu n-am Facebook, dacă ai Insta. Cum ai Ce zis? ai? Șerban Ilie. Șerbancă, mă. Cum te cheamă, fratelo?
Șerbanic Ilie. Hello. Șerban? Șerbanic Ilie. Șerbanic. Cer. Banic. Dacă îl găsești pe Facebook, mor. Ilie. El are telefon. Și să ai numai poze la bustul gol. Uite, Ilie Cerbanic. Ai văzut? Cu capa. L-ai găsit. Foarte multă lume îmi spune să-l duceți la poliție sau la spital. O, dar Au, nu e du-mă mai la așa, spital, dar nu e te așa rog abia frumos. de spital. Dar mă. ăsta tare rău pe mine. Ilie, să-ți trească ție, dacă tu n-ai fost la pușcărie, atunci eu Eu nu știu știi. Păi după poze, fratelo. Cu ce ai fost? Cu ce faptă? Ia zi. Păi de acum așa După zic. femei, tătes. Ilie A, pușcărie, așa mai ești la violator? Da cu. N-a urcă să te lasă în pădure, dă-te în coaie. Da, să mă pulă, că n-aveți nici pădure voi. Dar ce are Facebook? Da, frate, uite-l, pușcăriaș. Bă, trebuie să-i arate locația. Nu arată nicio locație. Nu mi se arată. Nu arată ce locație, n-are nimic. Și nu da like, poate are vreun prieten. Bă, N-are like-uri, n-are nimica. Își dă like-uri singur. Ce râde Ilie. Îți place de mine, mi-ai făcut vreo 7 puncte. Până la urmă dăm în mușchi, n-avem ce să facem. Dar ce-i dragoste? Te-ai îndrăgostit în mine sau nu? Mă iubesc sau nu Urmă mă iubesc? după Arată două pușcărie. degete. Mă auzi, Ilie? Poftim. Întrebarea magică, mă iubești sau nu mă iubești? Arată două degete. Păi tine nu. Nu pe Păi mine, e, îți da. dai seama. pune un pic Eu în pula cap, bolnavă să momentan. Auzi, mă iubești sau nu? Nu prea. Nu. Ma. Dar am eu. Pe-al mic? Al mic. Nu vorbim. Uite, ai ieșit proști, mă. Păi lor văzut toată lumea că e mic, ce mai vrei să zici? E mic, dar e voinic. Ei, Mai vorbim? nu mai. Nu. Sănătate. Bun, stăm deja de vreo... Nu-ți mai Ce revii din zici? beție să te ducem acasă, fără Ilie, caterincă. unde stăm, Ilie? Unde dormim, mă, noapte? Unde? La boșchetare. Mă luași mașină. mă luași pe în mașină, vrea să doarmă. auzi?